Peste 20.000 de locuitori din orașul Drochia vor avea acces la apă potabilă de calitate. Cu suportul Uniunii Europene, rețeaua de apeduct uzată va fi renovată. Totul în cadrul proiectului îmbunătățirea serviciilor de alimentare cu apă și canalizare în orașul Drochia, care presupune și construcția unei stații moderne de purificare și pompare a apei potabile. Proiectul se cifrează la 4,3 milioane de euro. Din cauza avariilor frecvente în rețeaua de apeduct, consumatorii rămân fără apă la robinet. Alexandra Burduc spune că este nevoită să-și facă rezerve pentru treburile casnice, iar apa potabilă o cumpără de la magazin. Când nu este apă, apa este sistată. Eu, de pildă, personal sunt nevoită să-mi fac rezervă pentru cerințele igienice în vană, dar pentru cerințele pentru mâncare, un ceai, aduc de la fântână. Ori cumpăr apă în butelie. La ai săi 60 de ani, femeii vine greu să care apă cu găleata de la fântâna din curtea blocului. Ea crede că astfel de proiecte de sanitație sunt necesare, iar ajutorul oferit de Uniunea Europeană va schimba viața localnicilor spre bine. Este complicat, clar lucru. Mai ales care sunt bolnavi, care nu pot. Și nu numai mie, dar mie îmi pare că la toți pensionierii. Toți suntem mulțumiți de așa ceva, de ajutorul pe care ne l-a acordat Europa. Pentru asta e un lucru foarte bun și este foarte necesar pentru oraș. Suntem foarte mulțumiți, foarte recunoscători de tot ce fac pentru Republica Moldova. Valoarea proiectului este de 4,3 milioane de euro, dintre care 3,9 milioane de euro sunt acordați de Uniunea Europeană, iar 311.000 de euro sunt contribuția locală. Este un proiect foarte important pentru orașul Drochia și pentru locuitorii orașului Drochia, pentru că noi la moment avem probleme cu livrarea apei către consumatori, inclusiv cu deconectări, accidente dese pe traseu. În urma implementării proiectului, rata de conectare, dar și accesul populației la apă potabilă va crește. Proiectul presupune construcția unei stații de tratare a apei și consumatorii din orașul Drochia vor beneficia de apă de calitate. Respectiv, pe lângă această stație de tratare, în cadrul proiectului mai sunt prevăzute și conectări și reconectări noi, deci vor fi conectați la apeduct încă 1200 de abonați, 1200 de consumatori care la moment nu sunt conectați la apeductul central. Iar dacă să vorbim măsură procentuală, la moment orașul Drochia este acoperit în jur de 70-75%. În rezultatul proiectului vor fi 95% din consumatori conectați la apeductul central. Localnicii spun că vechea rețea de apă le provoacă mari bătăi de cap. Nu e chiar bună, e rea. Apa e rea, nu e chiar vașnică apa. De băut, ca să o bei, trebuie să o filtrezi. Pun țevi noi, țevi de calitate. Mă gândesc că ar fi un lucru foarte bun este pentru oraș. Dacă schimbă toate țevile, ar fi pierderi mult mai puține. Tot orașul o cu apă, poate mai calitativă apă, poate o spui niște filtre care să le filtreze. Vreau să ne scoată și pe noi în lume, ca să vedem cum trăiesc lumea în Europa. Vrem să trăim și noi o leacă mai gine. O mulțumire foarte mare. Конечно, приветствуем. Вода, тем более честные сделают, давно пора это все сделать. Ну, конечно, важен. Важен, что столько лет не было воды, толком не было. Нет, это приветствуем такое. Водопровод был старый, забитый, много ржавчины, даже червяки были. Да. Поэтому сейчас чистота, чистая вода, прекрасно. И спасибо людям, что они помогли нам. Это, я считаю, дружеская помощь, это приятно. Идет масштабная работа. Главное, очень делает культурно все. Действительно, это заслужит большого внимания. И мы надеемся, что с прокладкой нового водопровода очень кардинально изменится подача воды и в многоэтажке, потому что проблема была, особенно в девятиэтажках. Managerul întreprinderii municipale Apă Canal Drochia spune că rețeaua de apă din localitate este veche de peste 60 de ani. Proiectul dat constă în reabilitarea stației de pompare numărul 2 și stației de pompare numărul 3 pentru
ca să fie apa pompată la locuitorii orașului Drochia non-stop, adică 24 din 24. Odată cu aceasta va fi construită o nouă stație de tratare a apei, va fi reabilitate în jur de 24 de kilometri de țeavă, de PVC, care mergem spre Europa, adică va fi țevele date sunt de o calitate mai superioară decât le avem acum la moment, fiindcă pierderile de apă în orașul Drochia la moment constituie în jur de 50%. Odată cu aceasta, pierderile vor scădea în jurul la 20-30%. Lucrările de modernizare a apeductului au demarat în luna noiembrie anului trecut și urmează să fie date în exploatare până la sfârșitul anului curent. În total vor fi modernizate aproape 26 de kilometri de rețele de apeduct. Deci la moment avem executate din 26 de kilometri, deja executați 10 km de conducte de apeduct nou. La construcția obiect se folosesc cele mai înalte și mai performante materiale, ce ține de țavă, robinete, stații de pompare și inclusiv reabilitarea rezervoarelor din polietilen. Contractul este preconizat pe un an de zile, dar noi planificăm și sperăm că o să reușim ca la sfârșit de luna iulie-august deja să finalizăm tot obiectul. Proiectul îmbunătățirea serviciilor de alimentare cu apă în orașul Drochia este implementat de ADR Nord și finanțat de Uniunea Europeană în cooperare cu proiectul Modernizarea serviciilor publice locale în Republica Moldova, implementat de GIZ Moldova în parteneriat cu Ministerul Agriculturii, Dezvoltării Regionale și Mediului și sprijinit financiar de Ministerul German pentru Cooperare Economică și Dezvoltare.